Banca Europeană pentru Reconstrucții și Dezvoltare și Uniunea Europeană vor majora volumul de finanțare pentru susținerea dezvoltării businessului mic și mijlociu atât în Moldova cât și în Georgia, respectiv Ucraina, de 3 ori, adică până la 1,15 miliarde de euro. Potrivit unui comunicat al băncii, circa 1,1 miliarde de euro vor fi acordate de BERT sub formă de linie de creditare și finanțare comercială pe programul Euro for Business, iar 58,3 milioane de euro vor fi oferite de Uniunea Europeană sub formă de granturi. Linia de creditare EU for Business BERT va permite întreprinderilor mici și mijlocii din sectoarele comerțul cu amănuntul, agricultura și industria alimentară, transport, servicii și sănătate să-și îmbunătățească producția, să consolideze potențialul de export și să implementeze standarde și norme tehnice ale Uniunii Europene. Combinația dintre finanțarea BERT și granturile UE a devenit una ideală pentru necesitățile companiilor din Moldova, Georgia și Ucraina. Menționăm că anterior finanțarea pentru programul dat era în sumă totală de 399,4 milioane de euro.